Bună, eu sunt Andy, bine venit pe canalul meu. Voi face etalarea pentru zodiile de foc, Berbeu, Leu, Săgetător, pentru următoarea perioadă. Așa că dacă ai luna, soarele sau ascendentul într-una dintre cele trei zodii, bine venit! Dacă rezonezi cu mesajele, ținând cont că este totuși o etalare bazată pe energia colectivă, aș aprecia un like și un share și sper să te văd aici cât mai des. Bine venit! Haideți să vedem ce ne rezervă cărțile pentru următoarea perioadă. Ok, vorbim aici de curajul de a deschide noi uși, de a te duce pe un nou drum, curajul de a pune în aplicare niște idei pe care probabil le-ai avut de mult, puterea de a schimba locul de muncă, un loc de muncă mult mai bun care să scoată în evidență toate cunoștințele, experiențele și să te valorifice mult mai bine decât ceea ce ai acum sau ceea ce primești și unde ești în acest moment. După o perioadă destul de cu foarte multe întrebări, cu foarte multe dubii, după o perioadă în care probabil te-ai simțit neînțeles, oarecum de ce, poate primeai întrebări, dar de ce vrei să schimbi locul de muncă, dar nu vezi că ți-e bine aici, dar nu vezi că totuși câștigi destul de bine, de ce ai vrea tu să te apuci de altceva. Cărțile îmi vorbesc foarte mult că tu ești hotărât să-ți vezi de calea ta. E posibil și un domeniu nou de activitate, dar după cum am zis, nu complet nou, pentru că tu deja vii cu un bagaj de cunoștințe. După o perioadă în care ai simțit pe umerii tăi că duci o responsabilitate mult prea mare pentru ceva care nu ți aduce plăcere, pentru ceva care nu-ți creează o satisfacție sau pentru ceva care efectiv nu-ți valorizează calitățile, care nu-ți scotea în evidență calitățile, care nu te satisfăcea și nu era ceea ce tu simțeai că trebuie să faci în acel moment, prins curajul să te avânți într-o nouă aventură în viața ta. E posibil pentru câțiva dintre voi să fi avut și anumite momente neplăcute la locul de muncă. Vorbim aici de colegi care au încercat să-și ia meritele pentru munca pe care tu ai depus-o sau oarecum să creeze anumite conflicte, să creeze anumite discuții pe ceva care nu era neapărat adevărat sau pe o muncă pe care tu ai depus-o, dar oarecum nu ți-a fost valorificată. Și vreau aici să văd cea mai bună carte pentru nebunul. Împăratul. Wow! Și 3 de cupe. Ceea ce dorești să faci îți va aduce foarte multă satisfacție. E ca și cum e momentul în care prinzi aripi, în care ești atât de hotărât să-ți deschizi propria afacere, să aplici în sfârșit pentru locul de muncă pe care ți-l dorești sau efectiv să evoluezi, să progresezi în compania în care te afli. E momentul propice pentru tine, pentru că simți că ai analizat toate etapele prin care ai trecut și știi că e momentul cel mai bun pentru tine a face următoarea schimbare, a face următorul pas care te propulsează într-un nivel superior, un nivel care îți aduce mult mai multă fericire, care îți aduce mult mai multă împlinire. Cărțile îmi vorbesc aici despre a face ceva cu plăcere, a te dedica în ceea ce faci și ceea ce faci să aducă și rezultate pozitive înapoi. O energie superbă pentru zodiile de foc în următoarea perioadă. O săptămână care vorbește de foarte mult curaj și foarte multă inițiativă. După, cum am menționat, după acea perioadă în care ați stat foarte mult în dubii, în care ați gândit foarte mult, e în sfârșit momentul să te deschizi și să primești tot ce e bun și vine către tine. Curaj!
Pa, pa! Ne auzim data viitoare!